mă aranjez. Oh! Toată ăsta e borcanul cu majun. Cum să mă băiesc cu borcanul de majun? Borcanașele cu boierul, toată. Da, după atâta lume educare sunt și am văzut la lor de la bani cu Viena. Eticul și proștii trebuie să mă răbuși aici, să mă răbuși. Haide, toată. Ăstea-s bunii, Coniță? Ăstea-s bunii, Coniță. Oh, Doamne, Doamne. Mi-am făcut bine sprânșenile. Da, Coniță, parcă-s două lichitori umflate. Cred că bate cineva, Coniță. Păi vezi, du-te toată și vezi cineva. Păi dacă cherițoaia are nevoie de un profesor pentru tâmpitul de guliță, păi eu sunt ăla, uite, cu ochelarii ăștia și cu mustăcioară, nu o să mă cunoască nimeni. Și am să fiu și alături de Luluța, de care m-am îndrăgostit de ea la Paris. Și când am auzit că vine aici, nu mă las, dă-i înainte crefetici. Ia să vine. Oh, Madame Cocon Chiriț! Am auzit că aveți necesar de un profesor pour Monsieur Guliță. Sunt cel mai școlit, cel mai erudit, am umblat la toate școlile din lume. Sunt cel dintâi și cel din urmă a dumneavoastră slugă. Cel dintâi? V-ați desculat cam târziu, bă! Ești care să înțeleptă. Vai, sunt oreză să vă cunosc, domnioroză, să vă cunosc. Dar cum vă numiți dumneavoastră? Je m'appelle Charles, licențiata Sorbona.